Seria Regăsirea puterii interioare, tiparele invizibile care îți conduc viața. Episodul 5. Cum începi să ieși din tipar? Există un moment în călătoria interioară în care începi să vezi tiparele care ți-au modelat viața. Dar conștientizarea, oricât de importantă ar fi, este doar începutul, pentru că a vedea tiparul nu înseamnă că el dispare imediat. Tiparele au fost construite în ani, uneori în decenii. Le sunt înscrise nu doar în gânduri, ci și în emoții, în reflexe, în modul în care sistemul tău nervos răspunde la lume. De aceea, ieșirea din tipar nu este o decizie bruscă, este un proces. Un proces în care începi să observi reacțiile automate înainte ca ele să te conducă complet. La început, poate doar realizezi după ce tiparul s-a manifestat. Poate îți dai seama că ai spus din nou da atunci când voiai să spui nu. Sau că ai încercat din nou să repari o situație care nu era responsabilitatea ta. Sau că te-ai retras exact în momentul în care apropierea devenea reală. În trecut, aceste reacții erau atât de rapide încât nici nu le observai. Acum începi să le vezi și această diferență este mai importantă decât pare, pentru că observarea creează spațiu. Spațiu între emoție și reacție, spațiu între frică și alegere. În acel spațiu apare posibilitatea unei alegeri noi. Uneori este o alegere mică. Poate alegi să nu răspunzi imediat. Poate alegi să spui ceea ce simți, chiar dacă vocea stremură. Poate alegi să rămâi prezent într-o conversație în care înainte te-ai fi retras. Aceste momente pot părea mici, dar ele schimbă ceva profund în interior. Pentru că de fiecare dată când alegi diferit, sistemul tău interior învață ceva nou. Învață că vechiul tipar nu este singura opțiune. Învață că există alte moduri de a răspunde. Este important însă să înțelegi un lucru esențial. Ieșirea din tipar nu este un proces liniar. Vor exista momente în care vei simți că ai făcut pași mari înainte și momente în care vei observa că ai căzut din nou în reacții vechi. Acest lucru nu înseamnă că ai eșuat. Înseamnă doar că tiparul este adânc și că procesul de schimbare este prin natura lui gradual. Ceea ce contează nu este perfecțiunea, contează direcția. De fiecare dată când vezi tiparul, de fiecare dată când alegi conștient, de fiecare dată când îți acorzi compasiune în loc de critică, ceva se schimbă. Încet, dar real. Și poate că acesta este unul dintre cele mai importante lucruri pe care le descoperim în procesul de transformare. Nu trebuie să ne forțăm să devenim altcineva. Trebuie doar să devenim mai conștienți, pentru că atunci când conștientizarea crește, vechile tipare încep încet să-și piardă putere.